asemenea de mare folos pentru slăbire, ochelarii sunt în prezent testați pentru tratamentul de prevenire a diabetului de tip 2. Funcționează pe ideea că ca ceasul biologic, care controlează eliberarea de hormoni, este legat la lumină. Deci îți închipui tu ce e aici, tăticu, celulele care detectează lumina din ochi, cunoscute de fotoreceptori. Domnul mi trimis semnalele ceasului biologic din creier, care ne reglează ritmurile de somn și stare de veche. Că matale azi noapte n-ai dormit din cauza lunii pline. Mai convins, vreau 2 lăzi cu bere. Hai că avem aici de ieri, a rămas câte ceva ca să ne adoarmă și să ne liniștească. Îți dai seama câtă bere poți să-ți cumperi de banii ăștia pe care îi dai pe o pereche de ochelari? Dar berea îngrașă, domnule, berea îngrașă. Păi nu, că bei cu 2 pupusi. Unde faci? Aoleu și vai. Nu dați banii pe prostii. E, domnule, e vorba de ritmurile circadiene, domnule, care pot fi tulburate de statul în casă, muncă la ore nepotrivite și lipsa de soare iarna, domnule. Eu nu înțeleg cu ochelarii ăștia. De ce nu se închide, nu știu, secția de la Universitatea de Medicină, nutriționism? Acum, stai că acum o să cumpără lumea foarte mulți ochelari și gata cu secția respectivă, cu catedra. Super! Înțelegi? Super! Deci, băi, o să ajungeți șomeri, pentru că lumea o să cumpere la greu ochelari. Ochelarii minune numiți Retimer, domne, care au 4 LED-uri situate în partea superioară a ramei. Acestea sunt aprinse pentru a expune ochii la lumina intensă dimineața, cu scopul de a regla eliberarea de insulină și a scădea nivelul de zahăr din sânge. Au 4 LED-uri? 4 LED-uri, da. Deci dacă până acum era doar o simplă vorbă chestia cu sfilează o lampă, uite că acum chiar se și... Mai multe lămpi. 4. Pentru tulburări de somn, cum ai avut matale azi noapte din cauza lunii pline, stângerii și albastre. Nu pot să dorm când e lună plină, dar mă băt rău. Foarte rău. Și asta e rău, domnule, nu e bine. E un somnifer natural. Pentru reglarea somnului, cum ai avut matale probleme, se folosește lumina verde, care stimulează partea din creier responsabilă cu reglarea ciclului somn-veche. Cu fucsia n-au? Nu, aia nu, că e demodată deja. Nu, mie verde mi se pare. Nasol turcoaz n-au? N-au, pentru că ochelarii ăștia funcționează pe principii similare. Funcționează și ochelarii împotriva durerilor de dinți și alte dureri. Așa că dacă ai amețeli, ochelarii inteligenți realizați de Spotten Therapeutic din Israel au mici dreptunghiuri pe lentine care stabilizează tulburările care produc starea de rău. Senzațional. Zic, spui ochelarii, dormi dus, nu te mai eclipsa de soare și toate schimbările astea lunare. Oare chiar funcționează? Trebuie cumpărate, dai banii pe ele și vezi. No, am eu altele de făcut, de exemplu, ca un român adevărat frumos, la bancă cu buletinul, data lunară. Hai că o să fiți matale bine după cât îmi dau seama. Da, am prieteni acolo, să rămână, bună dimineața, v-am adus bănuții. E ceva la telefon, bună dimineața. Da, este. Bună dimineața, prieteni. Bună dimineața. 2 chestii, lăsați ochelarii, dați-le pace, că avem ochelari de aia, nu-i Ca problemă. să nu zicem de Nu, chiar așa, să nu mai strigați așa de dimineață, că deranjați oamenii, mă. Se strică microfoanele, nu de altceva. Da, uite ce ați făcut, ați stricat microfonul, ați tot strigat acolo și ați stricat microfonul. Așa e. Vreau să vă întreb acolo lângă cutia aia frumoasă de ceai, ceva sticlă de bere pline, nu au rămas de... Stai așa să mă uit, așteaptă un pic. Da, uite-te. Vorbește cu Mișu până intru sub birou, bine? Bine. Bun, perfect. Uite acum se uită Ștefania acolo. Da, bine. Un semn de carte. Bă, lasă-mă, sticlele! Sticlele, dacă sunt. Exact, lasă foile și pixurile căzute. Nu e sticlă. Aoleu, ce-ați făcut, frate? Ați băut toate berile. Le-am ascuns în dulap alea. Vai, mă gândeam ce greu v-a fost. Auzi, am ascuns sticlele cu bere în dulap și în dulap s-a ascuns după ele imediat Steven. Aoleu, dai să mă veni seara însetat, cine știe de pe unde, de pe drumuri. Toată ziua ai lucrat și vii seara, te relaxezi cu o bere la radio. Bă, sunteți de invidiat, gogoș, teri, chichișări din alea pe acolo. Ai. Stai că nu te auzi, stai să mă bag sub birou. Bagă-te, vezi dacă mai poate o bere, fă ceva acolo totuși, sofir. A găsit? E ok. Bun, ai găsit sticla de bere? Nu e aici. Zice că nu e. Aoleu. Nu e nimic. Bine, gata, închid că sunt trist deja, sunt trist. Nu mai mai pot. dorim asta. Pa! Pa! Aud.
Salut, papa, gata, merge Ștefane, e bine. A plecat Petru. S-a dus Petru. Nu, n-am plecat. Nu, că speranța mare ultima, mă. Să vadă dacă iese sub birou. Omul vrea să fie. O zi faină, băieți, salut. Salut. Zicem papa și el trage cu urechea. Și mai spuneți că femeile sunt spioance. Vezi, noi de treabă și tot povestește acolo. Nu, bărbații, nu mai periculoși, domnule. Asta e, ce zice aici? Balena ucigașă a învățat să vorbească și numără până la 3. Cum? Stai. O balenă a învățat să vorbească. Da, balena ucigașă de care s-au ocupat unii alții, Wiki, a învățat să numere până la 3. Orca din filmul Free Willy ar fi geloasă pe colega ei Wiki de la Marine Land din Antibe. Balena ucigașă a scris o filă glorioasă din istoria mamiferelor marine, devenind prima care vorbește. Te pomeni că știe să folosească și regula de tare simplă. Wiki folosește fosta prin care respiră pentru a controla sunetele. Recent, balena ucigașă a emis primele sunete inteligibile care confirmă faptul că înțelege limba oamenilor. Oamenii nu se înțeleg ei între ei. Acum mai lipsește balena ucigașă să se înțeleagă cu oamenii. Nu ne traduce și nouă discursul doamnei Dăncilă, această balenă, Wiki? Aoleu, cine știe. Dar sperăm să știe să despartă cuvintele frumos, gramatical. Sigur știe să scrie corect copiii. Sperăm că altfel face de minune. Scrie cu notătoare. Am învățat să vorbească și să numere până la 3. Balena ucigașă de care s-au ocupat specialiștii. Curajoși oameni. E curajos, chiar foarte, foarte curajos. Preajma unui asemenea animal. Așa că evoluăm în timp ce alții involuează. Asta e cam vasele comunicante. Știi că s-a tot zis ce face omul face și maimuța. Din păcate mai nou ce face maimuța face omul. Într-adevăr, așa că aveți mare grijă. Nu vă luați pe toate... era să zic ceva. Ne oprim aici la 8 și 47 de minute pentru că revenim în câteva minute. Mai noroc? Mișu și Ștefan la Uzina de Dume, vă mulțumim pentru ascultare. Cu Facebook-ul cum stați aici? Ia să vedem. Dar hai să facem prin soare, să punem pariuri cu ascultătorii. Pe următoarea intervenție ne auzim sau... Simona Marinela zice, da. Mulțumim frumos, bună dimineața, băieții. Melodia asta merită să fie hit pentru mesajul transmis. Vă pup. Am înțeles, dragă Simona F. Charm cu Profeția, featuring Taxi. E o piesă aici de dimineață trimisă de ascultătorii noștri. Dan Teodorescu? Da, într-adevăr. Ascultăm și vedem exact despre ce este vorba, și cred că am ascultat-o și ieri. Angela, vă pup, zi faină, iar Stella Kun, Simona Halep a participat la Cupa Fed, care va avea loc la Cluj. Da, așa este, draga noastră. O să urmărim la Cluj pe Simona Halep, va veni aici 10-12 februarie. Vom juca cu echipa Canadei. Păi am înțeles că deja e bătaie pe bilete. Păi da. O să primim regește pe Simona Halep la Cluj. N-ai niște invitații, stai să te sun. Îți povestesc mai târziu un piculeț. Hai nu fi! Ajută un om la greu. De asemenea, Marcu Nicu Junior a trimis o fotografie. Mulțumim frumos, dragul nostru. O fotografie, da, cu Mișu și Ștefan cântându-le în strună ascultătorilor. Intrați și pe Facebook să vedeți poza cu pricina pe covorul nostru. De unde are el poză cu noi doi? De la... pe Facebook, Uzina de Dum. Ea de la noi? Da, și ne pune tot nouă. Super!
try to get you pussy wet. Work with that, let me see you drip sweat.